Salutare tuturor, bine v-am găsit la primul meu episod. Mi-am schimbat canalul și nu mai postez mai Brawl Stars și vreau să postez acum doar Minecraft pentru că mi l-am instalat și eu și am făcut multe lucruri în el și astăzi vreau să mă învăț cum puteți face un tractor. Că aici am făcut foarte multe și astăzi o să vă arăt două tipuri de tractoare. Cum puteți face două tipuri și să începem. Aveți nevoie de un block of coal și veți face roata. Așa, și atunci la fix un bloc distanță veți mai face una. Atunci veți face așa. Ok. Și veți da un bloc de asta adhesit slab. Nu contează de care. Și mai bine arată cu de asta. Cu smooth stone slab. Cu un stone slab și cu un adhesiv slab. Sau puteți face și cu albastru, fiindcă la tractoarele, pentru cei care sunt foarte pricepuți în asta, dar tractoarele normale toată lumea știe că s-au făcut cu punte albastră, ceva de genul. Și pentru cei ce aveți 1.16 ca și mine, aveți iteme în plus. Deci, vedeți, dacă uitați pe aici, vedeți multe iteme în plus. De exemplu, aici asta de așa, multe aici. Ok. Slab. O să puneți așa și tot mai puneți așa. Deci se va crea un bloc și atunci puneți așa. Și asta a desenat wall, de parcă ar fi motorul. Deci nu este neapărat să puneți și un slab să arate tot la fel. Să arate bine. Bine, am avut o problemă de rezolvat. Bun, acum o să continuăm. Luați două torțe, adică luați torțe, da, de astea și veți pune așa, cum ar veni farurile și puneți așa. Atunci să facem scaunul și aripile, sau apărătorile, cum vreți să le spun, așa ceva. Și cu un adhesive slab, sau orice slab, nu contează, puneți așa și se va face așa un bloc. Atunci nu o să mai avem nevoie de toate aceste iteme care eu le pun aici. Deci doar de asta mai aveți nevoie. Doar pentru a face aici. Știți cum vine asta, cele din spate, asta, stopurile. Și așa, puneți un trapdoor aici. Puteți pune oricare, dar asta e cel mai bun, fiindcă nu se deschide așa când apăsați pe el și nu știu. Ce mai bine arăta unul de asta, știți, așa ceva. Primul. Sau de asta și ceva, nu contează. Cum vă place vouă. Puneți o manetă cum ar fi schimbător de viteză. Mai nu faceți așa, că să vă închide trapdoor-ul, dar nu contează. Atunci o să avem nevoie de niște stairs de astea. Vedeți? Stairs. Trebuie să spunem așa. Unul aici și venim cu unul aici. Puteți pune de oricare, doar că un portocaliu de asta și un lemn de asta arată mai bine în portocaliu și nu este din același material. Deci, și acum vă întrebați cum este al doilea mod. Păi, al doilea mod este aproape identic. Deci, o să vă arăt la alte tractoare. Asta este al doilea mod. Deci, pur și simplu, spargeți motorul ăsta. Deci, atunci puneți un bloc, uite vă arăt. Da? Deci am spart motorul și blocurile așa de aici, deasupra. Iau scara și pun un bloc. Așa. Așa. Și unul așa. Și ăsta a fost al doilea mod. Și în loc de torțele astea puteți să puneți și aceste linare. Lanternele astea. Deci. Așa. Deci. Este tot la fel. Doar că, da, astea puse de astea. Și aici am făcut mai multe tipuri.
Vedeți cum am făcut aici, de exemplu, am pus cu maro și am făcut de asta mai mic, aici din nou mai mic și da. Bine, dacă se aude niște sunete pe fundal, să nu băgați în seamă, este doar fratele meu pe aici prin cameră, jucându-se. Și acestea au fost colecția. Dacă vreți să văd asta, să spuneți în comentarii dacă vreți să fac un tutorial cum puteți face un lift în Minecraft, fiindcă știu să fac un lift în Minecraft și vă pot arăta un tutorial pentru cei ce nu știți să faceți un lift în Minecraft sau pe aceste tablițe, pe singurile astea. Normal când scrieți totul așa ceva de culoare neagră. Deci, vă pot învăța pentru cine nu știți cum să scrieți colorat. Și asta a fost tot episodul. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați like și un subscribe dacă nu sunteți abonat pentru susținerea voastră. Adică ca să știu dacă e să mai postez și alte chestii de astea cu Minecraft. Sau dacă vreți să faceți ceva și nu știți să-mi spuneți și vă pot ajuta. Și asta a fost videoul meu.